Mami, dă-i chestia aia la pisic, că o filmez. O filmez eu pe ea. Cum face? Vezi aici. Știai că o filmez, mami? Ce zice? Trimeți mama sau lui tati? O să-i o trimit la amândoi. Ia, mai dă ele, că ia uite pe aici. Ia uite. Ia uite, mami. Ia uite, mami.